este înțeleptul, unde este cărturarul, unde este vorbărețul veacului acestuia. N-a prostit Dumnezeu înțelepciunea lumii ce știe? Căci întrucât lumea cu înțelepciunea ei n-a cunoscut pe Dumnezeu în înțelepciunea lui Dumnezeu. Dumnezeu a găsit cu cale să mântuiască pe credincioși prin nebunia propovăduirii crucii. Așa, mai departe, tot aici, tot la 1 Corinteni, Sfântul Apostol Pavel ne spune așa: nu știți că voi sunteți templul lui Dumnezeu și că și Duhul lui Dumnezeu locuiește în voi? Semnul întrebării aici. Adică nu știm că noi suntem templul lui Dumnezeu și că Duhul lui Dumnezeu locuiește în voi. Dacă nimicește cineva templul lui Dumnezeu, pe acela îl va nimici Dumnezeu. Căci templul lui Dumnezeu este sfânt și așa sunteți și voi. Vedeți cât de frumos îmi spune aici. Nimeni să nu se înșele. Dacă cineva dintre voi se crede înțelept în felul veacului acestuia și să se facă nebun ca să ajungă înțelept. Vedeți cât de frumos aici ne spune Sfântul Apostol Pavel către întâi Corinteni. Căci înțelepciunea lumii acesteia este o nebunie înaintea lui Dumnezeu. De aceea este scris, El prinde pe cei înțelepți și în viclenie lor. Și iarăși, Domnul cunoaște gândurile celor înțelepți, știe că sunt deșarte. Amin! Vă rog să mă iertați, Dumnezeu, da. Slavă, cinste și închinăciune Tatălui și Fiului. Amin! Iertați-mă! Yeah.
Slăviți să fie Domnul! Doamne, Doamne, privește din cer și vezi via aceasta pe care s-a dus-o dreapta ta și o desăvârșește pe ea. Noi suntem via lui Dumnezeu. Mlădiți-le în via Domnului. Și lucrarea care o facem azi, o lucrăm în via lui Dumnezeu. Încă mai sunt locuri aici și vin frați și surori și vreau să vă spun cu mare bucurie în suflet și mereu în adunare spun acest cuvânt. Am trăit azi o zi care o să nu mai fie. Aflându-mă în această sfântă biserică, așa mă atrage încoace să vin, parcă ați venit pe jos încoace. Și așa a lucrat Dumnezeu cu minuni azi. Am ieșit de acasă, târziu, m-a rugat, Doamne, ajută-mi să pot ajunge la Cernăuți. Nu m-a gătit de sus rugăciunea și autobuzul a venit. Nu-i minuni? Doamne, ajută-mi să ajung la Sfânta Liturghie. Așa a lucrat Dumnezeu. Am intrat în biserică și am asistat la Sfânta Liturghie. Aici se coboară cerul pe pământ. Aveți un dar mare în Roșia. Sunteți o oaste puternică și este credință aici în cetatea aceasta. Un dar de la Dumnezeu îl aveți pe duhovnic care cu mare credință și cu mare dorință dorește ca toți cei care calcă pragul acestei Sfinte Biserici să se mântuiască. Tare mult ne trebuiește nouă mântuirea, dragii mei! Și așa l-a făcut Dumnezeu pe om. În Evanghelia de astăzi, scumpii mei, e cuprinsă întreaga Evanghelie. Vechiul și Noul Testament este în această pildă care s-a citit azi în Sfânta Evanghelie. L-au răstignit pe Iisus Hristos. Pentru ce? Pentru ce a fost răstignit El? Pentru păcatele noastre. Ce așteaptă Dumnezeu de la noi astăzi? Frații mei, Dumnezeu l-a făcut pe om, știți bine, pentru veșnicie. Azi lui Dumnezeu nu-i lipsește nimic. Și de la noi, dragii mei, Dumnezeu nu vrea mult. El vrea inima noastră. El ne vrea pe noi, dragii mei, ca să plecăm sus acolo, unde ne-a pregătit veșnicia. Viața aceasta pe pământ e o clipită. Eu stau și mă uit. Cu câțiva ani în urmă, vineam aici, ne întâlneam cu frați în vârstă, care străluceau, care ne învățau prin cuvântul lor. Numai prezența lor aici era ceva. Azi s-au dus la veșnicie. Și poate ei sus în cer se roagă pentru noi. Că este binecuvântare în cetatea aceasta. Binecuvântare avem în casele noastre, binecuvântare avem în satul nostru, în regiunea noastră. Sunt miară în lume, dragii mei, care vin din depărtare și spun, voi trăiți în rai aici. Nu este rai aici. Putem spune noi azi că ceva ne lipsește. Un lucru, un singur lucru ne lipsește, dragii mei. Puțină credință. N-avem noi. Noi nu-i dăm lui Dumnezeu aceea slavă, mulțumire, pe care El cu atâta dragoste și dar ne dă nouă. El ne-a făcut pe noi după un chip frumos, după asemănare și chipul Lui. Cum spune psalmistul David, să vă citesc aici și v-ați rugat pe toți, dragii mei, să deschideți acasă psaltirea și să citiți psalmul, toți psalmii sunt învățături și mari rugăciuni. Dar la Evanghelia de astăzi,
să găsiți psalmul 138, din care vreau să vă citesc câteva versete de acolo și auziți ce spune psalmistul David. Ascultați! În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, amin. Tu ai zidit rărunchii mei, Doamne, Tu m-ai alcătuit în pânticile mamei mele. Te vă lăuda că sunt o făptură atât de minunată. Minunate sunt lucrurile tale și sufletul meu le cunoaște. Ascultați mai departe. Nu sunt ascunse de tine oasele mele, pe care le-ai făcut într-un ascuns, nici ființa mea pe care ai urzit-o în cele mai de jos ale pământului. Și la urmă spune așa, cercetează-mă, Doamne, și cunoaște inima mea, încearcă-mă și cunoaște cărările mele și vezi că este calea fără de lege în mine și mă îndreptează pe calea cea veșnică. Amin, slăvit să fie Domnul. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Iertați-mă.
Doamne Sfinte, Domn puternic, Tatăl pacea iubirii, toate țâne se închină în cuprinsul întreagă fire, toată în fața ta să pleacă și facerea violată, te odoră și te ascultă și te cunoască Tatăl. În Evlavia cea umplim pacea serii, ne plecăm și noi genunche către tronul mângâierii, și ce gânduri luminoase pot în sufletul să adune, tot în ceasul aceasta să privesc cu rugăciune, inima se topește, se întinde, se cuprindă, să aducă țâie toată lumea suferindu-l. Pe are vântul aripe, Doamne slavelor sănine, glasul rugăciune noastre să ridică spre Tine, și toți stropii mult de rouă răspândiți peste ocoare, străluciți pe noastre lăcrimi jos la Sfintele picioare. Pentru cei ce plâng în lup, pentru cei ce în război și în acazuri și în foame, pentru cei ce fără lumină și în acazuri în departare, pentru miile de inimi cu dor te cheamă în pace, te așteaptă cum așteaptă, dar nici prunce după mamă, pentru cei ce cu credință dreaptă se închin la Tatăl, pentru cei ce fără lumină și în acazuri în departare, pentru cei ce suferă pe drumuri, fără casă, care n-au nădejde nici scapare, Doamne, cerem a Ta îndurare. Doamne, vezi că clipa asta ne-a îngenunchiat în cale, vream pentru noi să cerem îndurarea vieții Tale. Nici în nopțile de lăcrimi, când ar rugăciuni gânduri, ne rugăm și cerem mila Ta de atâta rânduri, ci ți-o cerem pentru cei ce-n greutăți suspină, care cred cu dor de pace și odină, care gem cu atâta lăcrimi și cu dor de Tine. Doamne, dă-ne ușurință lângă Tine, pentru ei în ziua asta ne rugăm plângând, Părinte, când natura întreagă parcă în genunchi sta înainte, și când inimile noastre s-ar întinde să cuprindă lângă Tine toată lumea suferindu-L, nu Te îndepărta de nimeni de la marea Ta îndurare. Tu ești singură nădejde, Doamne, singură scăpare. Slăviți să fie Domnul! Iertați-mă! A trecut jumătate de viață. Când am venit prima dată pe la Roșa, încă lucra părintele Borcea Ioan, care s-a stăruit partidul, că a văzut că prea mulți preoți sunt la noi în USSR și l-a trimis la Canada. El de acolo s-a întors cu mașină, cu Volga. Prin anul 1968, când în privărochea se face adunări, este aici sora Aurica Cernușca, cu sora Doina, a venit la privărochea și m-a îndemnat să vin și la Roșa. În 1974 am călcat adunarea la sora Rodica, care mulți frați nu mai sunt în viață. Borcea Vladimir era potrocop a raionului Liboca și i-a dat 4 sate sub preoțimea lui: Mologhia, Ceahoru, Corovia și Valea Cosmin. La noi un preot a dat pe Pauliuc Vasile pe 2 sate, Oprișeniu
și privorochia. Și s-o hotărât că dacă încă oprișeniu panțiriu e mai mare ca privorochia, să facă două slujbe și la privorochia una. Așa că ne mulțumim cu o slujbă în lună. Toate s-au trecut și noi ne trecem, dar și rămâne faptele noastre care le facem și cu care ne vom prezenta la judecată. În cartea lui Iov, capitolul 2 și versetul 1, 2 și 3, spune așa: Fiii lui Dumnezeu a venit într-o zi, de s-au înfățișat înaintea Domnului și a venit și Satana în mijlocul lor și s-a înfățișat înaintea lui Dumnezeu. Domnul i-a zis Satanei: De unde vii? Și Satana a răspuns Domnului: De la cotrierarea pământului și de la plimbarea pe care am făcut-o pe el. Dumnezeu i-a zis Satanei: Ai văzut pe robul meu eu? Nu este nimeni ca el pe pământ. Este un om fără prihană și curat la suflet. El se teme de Dumnezeu și se abate de la rău. El se ține tare în neprihănirea lui și tu mă întrebi să-l pierd fără pricină? Cât de tare aș vrea și doresc și acum încerc despre frăția voastră și să spui: Ați văzut pe robii mei din adunarea de astăzi de la Roșa și din toate adunările lui Dumnezeu. O rămas numai o amintire cât de mulți frați și adunări puternici și adunări sfinte se făcea la Mologia, Ceahor, Corovia și Cosmin. Și adunări frumoase și bune se făcea la Roșa, la Storojeneț, în Cușurul Mare. Cât de mulți erau frați și vineau și în părțile noastre. Așa, întotdeauna ne aduc aminte despre aceia trei care s-au oprit la stejarul Mamre, când vineau să nimicească Sodoma și Gomora. Așa vinea trei de la Cușur, bătrâni, cu părul alb pe cap, și anunțau că biserica din Tărășeni era închisă de comuniști, nihuceni, Dumbravă, Dimca, Stârcea și multe sate sănăuții. Nu trebuia biserici. Așa au hotărât autoritățile mai de sus. Dar slava Domnului! Nu-i pricina asta că am strigat către Dumnezeu: Doamne, ajută! Când a venit Partidul Comunist și doi copilași morți sta pe masă și îi trăgeșe în groapii, când l-a scos pe preotul de gură din biserică și l-a fugărit și-a încuiat biserica. Dar în timpul nunții tot așa,
Sâmbătă, la ora 3, mi-a descoperit cortina și nu a lăsat ca se pot face nuntă în oaste. O venit cu flori, un îngrădit drumul și m-a închin lui Lenin și flori o dus. Nici nu pot să spun câte au fost când Domnul a zis satanei, ai văzut pe robul meu eu? Nu este nimeni ca el pe pământ. De Doamne, așa și să vorbească și mai departe. Când Dumnezeu a zis lui Abraham, Isaac și Iacob, Dumnezeul părinților noștri a proslăvit pe robul său Iisus, pe care voi l-ați dat în mâna lui Pilat și v-ați lepădat de el înaintea lui. Măcar că Pilat era de părere să-i dea drumul. Voi v-ați lepădat de cel sfânt și neprihănit și ați cerut să vi se dăruiască un ucigaș. Ați omorât pe Domnul Iisus, Domnul vieții, pe care Dumnezeu l-a înviat din morți. Noi suntem martorii Lui. Pe când vorbea Petru și Ioan, norodului, au venit pe neșteptate capitanul templului, saducheii și preoții, foarte năcăjiți că învățau pe norod și vesteau în Iisus Hristos învierea din morți. Au pus mâinile pe ei și i-au aruncat în temnița de oște. Dumnezeu le-a izbăvit, omit noaptea și-a deschis ușile temniței și le-a dat drumul. După aceea le-a eliberat, le-a zis, el este piatra lepădată de voi, zidare care a ajuns să fie pusă în capul unghiului. În nimeni altul nu este mântuirea, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fim mântuiți. În cartea 2 Corinteni, în capitolul 13, în versetul 5, 6 și 7, pe voi înșivă încercați-vă dacă sunteți în credință. Pe voi înșivă încercați-vă, nu recunoașteți voi că Iisus Hristos este în voi. Afară numai dacă sunteți lepădați. Doamne ferește să ne lepede Dumnezeu pe noi. Dar trag nădejdea că veți recunoaște că noi nu suntem lepădați. Totuși, ne rugăm lui Dumnezeu, nu faceți nimic rău, nu pentru ca să ne putem arăta noi înșine. Primiți ca să faceți ce este bine, chiar dacă noi am trece drept lepădați. Spuneți-vă unii altora sănătate cu o sărutare sfântă. Și în cartea
Sfântul Apostol Pavel către Galateni, din capitolul 1, versetul 12, pentru că n-am primit-o nici de, și n-am învățat-o de la vreun om, ci prin descoperirea lui Iisus Hristos. Ați auzit în adevăr care era purtarea mea de altă dată în religiunea iudeilor? Cum adică prigoneam peste măsură de mult Biserica lui Dumnezeu și făceam prăpăt în ea? Și când Dumnezeu i-a ieșit Hristos din cer, i-a spus: Saule, Saule, pentru ce mă prigonești? Și Pavel și-a zis: Cine ești tu, Doamne? Eu sunt Hristosul pe care îl prigonești. Hristos era deja înălțat la cer, dar prigonea pe creștinii și toți credincioșii care credeau în Hristos. A spune că astăzi încă sunt foarte mulți, foarte mulți care își păstrează credința, cred în Iisus Hristos și dau foarte mare exemplu la altele sate. Cum în satul Oprișeni, cum se vorbește că Panțâr sau Dubiuca, se fac de 3 ori pe săptămână adunare. De 3 ori pe săptămână. Domnul să le binecuvinteze și le ții mai departe în credință, să le fie de ajutor, să le apere, să le dea binecuvântare. Mult iese de spus, dar încât suntem mai mulți frați și Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne rugăm ca întotdeauna să ajungem desăvârșiți înaintea Tatălui Ceresc. Binecuvântat fie Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Amin.
bucur să fiu din nou în mijlocul vostru, în mijlocul frăților voastre. Și vin ca și altă dată nu să învăț pe cineva, ci să învăț eu ceva frumos, ceva bun. Și să-mi îngrădesc via sufletului meu. Cu cuvântul Învățăturii lui Hristos, în primul rând, pentru că aceasta este principala îngrădire, care este baza gardului viei pe care a sădit-o Domnul. Să fie un cuvânt de bază pentru ce voi spune în continuare, voi stărui să fiu scurt, dar nu putem să nu legăm de ceea ce vorbim, de cuvântul lui Dumnezeu, că orice vorbim și orice facem trebuie să fie din cuvântul lui Dumnezeu, din voia lui Dumnezeu, din poruncile lui Dumnezeu. Și numai așa poate ieși ceva bun. Nu altfel. Orice am spune singur de la noi ar fi o nimică toată. Pentru că nimic fără Dumnezeu nu poate fi bun. Tot darul desăvârșit este de la Părintele Luminii, de la vestierul tuturor bunătăților, prin Harul Duhului Sfânt, cum ne rugăm în rugăciunea începătoare. Deci voi citi 5 versete de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, capitolul 15, versetele 1 până la 5. Eu sunt vița cea adevărată și Tatăl meu este lucrătorul. Orice mlădiță care nu aduce roadă întru mine, El o taie. Și orice mlădiță care aduce roadă, El o curățește ca mai multă roadă să aducă. Atunci voi sunteți curați pentru cuvântul pe care vi l-am spus. Rămâneți în mine și eu în voi. Precum lădița nu poate să aducă roadă de la sine dacă nu rămâne în viță. Tot așa nici voi dacă nu rămâneți în mine. Eu sunt vița, voi sunteți lădițele. Cel ce rămâne în mine și eu în el, acela aduce roadă multă, căci fără mine nu puteți face nimic. Da, două secunde, dacă se poate, putem mai face. După aia, să fac un timp. Preobiții Domnului, să nu pierdem timpul, voi spune câteva cuvinte, deci să ne aducem aminte de Evanghelia de astăzi, care ne mărturisește despre o pildă a Mântuitorului spusă despre El însuși. Pentru că atunci era în mijlocul fariseilor și a poporului evreu, care totuși unii înțelegeau, alții încă nu înțelegeau de ce este, de cine este El și ce misiune are Mântuitorul. Și a spus de fapt despre viața sa. A spus că Tatăl Ceresc a făcut o vie, adică lumea aceasta, pe care a dat-o lucrătorilor, adică prorocilor, care prin legea lui Moise au îngrădit-o, a făcut un teas care era jertfelnicul, care se aducea jertfa acea cu ardere de tot, și un turn care era templul lui Solomon. Și tot așa și El este însăși moștenitorul pe care l-au omorât lucrătorii cei răi, care au hotărât să pună mâna pe via Domnului. Aceasta pentru că mai mari poporului, adică fariseii, saducheii și preoții, cei mai de seamă ai Vechiului Testament, au ajuns la o așa situație încât aveau grijă mai mult de cele materiale decât de sufletele oamenilor, a poporului evreu. Și Dumnezeu a vrut să pună accent și să lămurească, să le întărească și să le aducă spre împărăția cerurilor. Dar nici atunci mulți n-au înțeles.
Ei bine, Evanghelia de astăzi se referă și la noi astăzi, pentru că și pentru noi, Mântuitorul Iisus Hristos, care este vița, de ce El este vița de vie? Pentru că El însăși s-a făcut trup pentru noi, pentru ca să vindece și să mântuiască trupurile și sufletele fiecărui din nou, din noi. El s-a făcut om desăvârșit, luând trup și sânge din Preacurata și Pururea Fecioara Maria și pe care l-a sfințit, pe care l-a jertfit pentru noi pe cruce, dar și l-a sfințit. El a trăit și a suportat toate slăbiciunile și tot ce poate suporta un om și a sfințit totul, pentru că era fără de păcat, era Dumnezeu și a arătat că și noi putem face aceasta prin puterea Lui. Deci El s-a jertfit pe crucea de pe Golgota, însă și El devenind jertfa cea mai presus de toată, de toate, care și astăzi ne-a lăsat în via Sa, adică în lumea aceasta, și turnul este biserica, iar teascul este jertfa în Sfântul Altar, care, pe care se jertfește de fiecare dată la Sfânta Liturghie și care așteaptă ca fiecare din noi să venim să îl găsim, să îl primim și să trăim cu el. Pare să fie totul simplu, dar totul depinde acum și de via sufletului nostru. Pentru că și noi suntem o vie pe care a sădit-o Dumnezeu și care trebuie să fie îngrădită la rândul ei de educație, de morală, de credință și apoi poate să crească prin Harul Duhului Sfânt, primind botezul și trăind în voia lui Dumnezeu, poate aduce rod ceva și în jurul său, în jurul seminilor săi. Este un lucru foarte greu, este cel mai greu, dar este cel mai important, că dacă nu primim dragostea și jertfa Mântuitorului Hristos în inima și în sufletele noastre, nici noi nu putem răspândi această dragoste, nici noi nu putem împărtăși această dragoste față de seminii noștri. Și vedem că Mântuitorul Hristos pune ca exemplu vița de vie și uneori și grâul copt. Vița de vie, zice psalmistul David, când înveselește inima omului și este pusă de însuși Mântuitorul ca o substanță care se preface în sângele lui Hristos. Și nu este un păcat vinul, dar cum spune Sfânta Scriptură, la Sfântul Apostol Pavel, că spune, beți, dar nu vă îmbătați. Sfântul Ioan Gură de Aur spune, îndeopște, mai bine să nu bezi, pentru că pentru cineva puțin îi de ajuns ca să nu se mai controleze, să-și piardă gândirea sănătoasă pentru cineva și o cantitate mult mai mare poate să nu ajungă, să ajungă la această stare. Și de aceea și Părintele Iosif, la fel în adunarea oastei Domnului, a lăsat scris că mai bine să nu se folosească băuturile amețitoare. Dar aceasta este după gândirea și după voința fiecărui. Și desigur că mai mult rău poate face decât că nu prea s-a auzit să facă cuiva bine. Chiar din paterică mi-aduc aminte că niciodată n-am întâlnit în pateric să fie apreciat sau lăudat băutura, consumul cu exces mai ales. Din contra, mi-aduc aminte o pildă care spune că la un pusnic, în pustiul Egiptului, a venit odată vrăjmașul diavol, vorbindu-i că îl va lăsa în pace dacă va face una din cele ce îi va spune el.
Și nu o să mai ispitească toată viața dacă va face una. Sau va bea până se va îmbăta, sau va curvi, sau va ucide pe cineva. Și acest călugăr a stat mult și s-a rugat și tot s-a gândit și tot îl mustra gândul ce să facă, că într-adevăr poate ar scăpa de ispită și ar trăi în rugăciune toată viața. Se gândea și el într-un fel spre partea bună, dar vedem că toate erau rele și nu știa ce să aleagă. Și totuși a zis, măi, de ucis nu pot ucide, că răspund și în fața legii și în fața lui Dumnezeu, de curvit nu pot, că am dat și promisiunea de curăție și este urăciune înaintea lui Dumnezeu. Mă duc și beau și mă culc și dorm și o să-mi treacă. S-a dus la cârciumă și a băut până s-a îmbătat. Nici nu știe cum, s-a luat de vorbă cu o femeie ușuratică, a început să vorbească cu ea până a căzut cu ea în păcat. Și s-a întâmplat că bărbatul ei le-a prins și acesta, fiind fizic mai puternic, l-a omorât pe bărbatul acelei femei și iată că a săvârșit toate trei crime doar din neascultare, doar pentru că a încălcat un singur păcat pe care a acceptat din partea diavolului. Adică nimic din ceea ce șoptește vrăjmașul nu poate aduce la bine. Desigur că scrie mai departe în Pateric că mila lui Dumnezeu totuși l-a iertat cu pocăință multă, el s-a dus în pustii și s-a rugat toată viața lui și zice că Dumnezeu l-a iertat până la urmă pentru această neascultare pe care a făcut-o el, dar este scrisă pentru noi ca să înțelegem cât de periculoasă este, în primul rând, băutura amețitoare și ceea ce ne depărtează gândurile de voia lui Dumnezeu. Că ce face băutura? Amețește, adică tulbură mintea ca să nu cunoască voia lui Dumnezeu și să nu asculte de conștiința care este judecătorul intern al lui Dumnezeu în noi. De aceea este bine să avem grijă ca sufletul nostru să nu fie afectat de vrăjmașul care caută și care neîncetat caută să ne rupă din vița care este Hristos. Noi trebuie să ne ținem în această viață, adică în Biserica drept măritoare, în Biserica Ortodoxă, drept slăvitoare a Sfinților Părinți, prin participarea în primul rând la lucrurile, la adunările Sfinților, în primul rând la Sfânta Liturghie și la celelalte taine, șapte din tainele cele șapte, mai ales care este Sfânta Împărtășanie, dar care este după pocăința, după taina Sfintei Spovedanii. Pentru că dacă nu ne curățim sufletul, atunci zadarnic ne împărtășim că nu intră Hristos în noi. Pentru că atunci nu poate Dumnezeu să ne curățească și să ne contopească cu dragostea harului Său. Numai atunci când ne curățim și ne sfințim sufletele noastre prin pocăință și prin părerea de rău a tot ce facem, pentru că nimic bun nu facem, pentru că ne-am căit, am ieșit și iarăși am greșit. Și poate ați observat că de cele mai multe ori venim și ne trezim că spovedim aceleași păcate. Iată, dar mila lui Dumnezeu așteaptă și astăzi și de fiecare dată așteaptă ca fiecare să vină și să se întoarcă la El. De aceea am venit și astăzi aici, l-am căutat ca să-L găsim și să-L primim în sufletul nostru pe Dumnezeu, pentru că aceasta este cel mai important și de aceea și am spus la început că am venit și eu ca să îngrădesc
cu cuvântul lui Dumnezeu și via sufletului meu și să mă umplu de harul Duhului Sfânt, pentru că cuvântul lui Dumnezeu poate fi acel ciment care întărește acel gard, dacă vreți. Și apa, nu, dacă nu este în ciment, nu se întărește cimentul. Apa poate fi Duhul Sfânt, simbolul Duhului Sfânt, care poate întări acest gard. Adică toate proprietățile și mai multe materiale folosesc la îngrădirea sufletului nostru. Și trebuie să gândim cu chipzuință ce învățături vin. În primul rând să fie învățătura dreaptă și sănătoasă, ca să nu ne abatem, ca nu cumva să lăsăm un material mai slăbuț prin care vrăjmașul să poată să treacă și să pătrundă, să lase un gând rău, un gând vrăjmaș, cum a fost acelui frate sărman care a căzut. De aceea să ne stăruim să facem binele, cum s-a vorbit și astăzi. Aceasta, dacă nu putem chiar să facem binele, să ne stăruim cel puțin măcar să ne păstrăm dragostea în sufletul nostru, să nu pierdem dragostea din noi înșine. Pentru că odată pierdută, foarte greu se redobândește și foarte greu este să noi înșine să ne smerim într-un fel și să putem să redobândim din nou starea de fiu, cum a redobândit-o Fiul cel Risipitor. Că vedem cât de greu El s-a întors la Tatăl Său. Tot așa este, da, nu e ușor să facem binele, mai ales când ni se face rău sau când ni se așteaptă ca să facem și mai mult bine, gândindu-se cel căruia îi facem bine că de ce îmi face așa puțin bine? Poate îmi făcea și mai mult bine, de ce așa puțin? Atunci lucrează și eu-ul nostru și egoismul nostru și mândria noastră în noi. Dar de ce mi-a spus așa? Dar de ce gândești așa? Dar poate mai bine nu făceam bine. Și iată că de multe ori aceste gânduri sunt gânduri vrăjmașe care ne depărtează de dragostea lui Dumnezeu. Dar noi să fim tari și să ne stăruim să fim în ascultare de cuvântul lui Dumnezeu, de dragostea lui Dumnezeu. Cum mi-aduc aminte o pildă interesantă, tot din Pateric, a venit odată, e și legată ceva din tema Evangheliei de astăzi, i s-a dus un strugure, un ciorchine de strugure foarte frumos și mare și proaspăt, Sfântului Macarie, în obștea lui călugărească. Și acesta a vrut foarte mult să guste și să se împrospăteze din acel ciorchine. Dar a arătat dragostea lui față de un semen al lui bolnav și a zis, mă voi duce și voi duce fratelui meu bolnav, că el are mai multă nevoie și se va face bine. Și a dus ciorchinile acela unui frate din obștea lui, ca să se întărească cu acel struguri. Acest frate, el fiind bolnav, foarte mult a vrut să guste și tare a vrut să îl mănânce, dar conștiința i-a spus, nu frate, Dumnezeu ți-a dat acest ciorchine ca să faci bine altcuiva. Mergi și du altui frate. Și ascultând de gândul acesta frumos și bun al lui Dumnezeu, s-a dus și s-a smerit și a dus altui frate. Celălalt frate a făcut la fel și așa, tot așa a ajuns ciorchinile acelea din nou la Ava Macarie. Ava Macarie, luând acel ciorchine în mână și văzând că nicio babă nu a fost atinsă, a înțeles cât de multă dragoste au frații lui, încât au avut stăpânirea de sine atât de mare și o dragoste atât de puternică și frumoasă față de seminii săi, încât n-au gustat și din nou s-a întors acel strugure la sine. Așa să facem și noi,
să ne stăruim să facem binele, pentru că nici binele, când nu este făcut bine, nu este bine. Adică orice bine trebuie să facem cu chipzuință, ca să nu facă rău altcuiva, pentru că și așa se poate întâmpla. Dar în primul rând să păstrăm dragostea și pacea sufletească în noi înșine și să rămânem în credința și în dragostea lui Hristos și în Biserica Drept Slăvitoare, totdeauna binecuvântând, laudând preasfântumele al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.
voastre, ce cu eu și părinții, fiți frate și surori, să aveți să fie în Domnul. Știm că totdeauna este o bucurie. Așa că în una din cântările Tatălui Traian îmi spunea, zice că când merg pe un drum necunoscut, Tu, Doamne, ești cu mine și fie drumul cât de greu, e așa ușor cu Tine. De aceea, împreună cu Domnul Iisus, este drumul care l-am pornit fiecare și așa ne ducem crucea, unul poate o ducem mai cu credință, mai puternic, unul poate o duce mai slab, unul poate o mai rămasă în urmă, așa fiecare, zicea că, cum spune Sfântul Apostol Pavel în Epistola către Romani, capitolul 14, zice, unul poate să mănânce mâncare mai tare, unul mănâncă numai verdețul, zice, dar totuși fiecare, așa spune Sfântul Apostol Pavel, fiecare primește unul cinstește o zi, unul nu cinstește, zice, fiecare primește o răsplată în fața lui Dumnezeu, zice. Și vreau să dau citire din Cuvântul lui Dumnezeu la 2 Corinteni, capitolul 4. De aceea, fiindcă avem slujba aceasta după îndurarea pe care am căpătat-o, noi nu cădem de oboseală. Că unii care am lepădat meșteșugurile rușinoase și ascunse, nu umblăm cu vicleșug și nu stricăm cuvântul lui Dumnezeu, ci prin arătarea adevărului ne facem vrednici să fim primiți de orice cuget luminesc înaintea lui Dumnezeu. Și dacă Evanghelia noastră este acoperită, este acoperită pentru cei ce sunt pe calea pierzării, a căror minte necredincioasă a orbit-o Dumnezeu veacul acestuia, ca să nu vadă strălucind lumina Evangheliei slavei lui Iisus Hristos, care este chipul lui Dumnezeu. Căci noi nu ne propovăduim pe noi înșine, ci pe Hristos Iisus Domnul, iar noi înșine suntem robii voștri pentru Iisus. De aceea, totdeauna, așa cum a vorbit și fratele mai înainte, parcă suntem și am vrea ca să dăm atenție la Cuvântul lui Dumnezeu, pentru că Cuvântul lui Dumnezeu este o cameră pentru fiecare creștin, pentru fiecare suflet și această candelă totdeauna este și șede în fața noastră ca o lumină care ne îndreaptă. Așa cum avem poporul evreu, când merge prin țara Egiptului, zice, avea un foc, avea un nor, zeul merge și conducea norul, dar noaptea îi conducea focul, zice, care îi ducea spre liberare. Să ajungă în țara Făgăduinței. Cred că și fiecare dintre noi suntem pe drumul acesta care ne stăruim și parcă am vrea ca să fim mai buni. Nu ne socotim că suntem mai buni ca celălalt oameni, zice, sau ca cei care poate nu sunt în locul acesta, poate sunt în altă părți, zice, dar nu știm cum Dumnezeu lucrează la inima lor și nu știm cum va fi întoarcerea lor și pocăința lor către Dumnezeu. Deci ne bucurăm de orice suflet, de orice inimă care trăiește în lumea aceasta și în viața aceasta și vrem ca să fim într-un cuget și într-o minte ca să fim la fel, așa ca cum sunt copiii, zice, care nu se sufere. Pentru că, spunea Mântuitorul, când era de rază, așa cum vedem și copiii în mijlocul nostru, de multe ori parcă ne facem atenție și vrem ca să îi oprim, zice, dar este o bucurie
că la deși inimioara lor nu este așa cum este la noi de multe ori, răutate, poate mânie, unele lucruri care de multe ori nu le dăm atenția și în furie le facem. Și pe urmă ne pare rău după lucrul acesta, de ce? Părerea de rău este un lucru foarte important pentru fiecare creștin și trebuie să înțelegem că această părere de rău este bunătatea lui Dumnezeu care ne cheamă la pocăință, la întoarcere, la să recunoaștem că am căzut. Așa cum spune cântarea fratelui Trăian, zice: o vin așa cum te găsești, lipsit și zdrențăros, veșmântul cel mai bun primești din mâna lui Hristos. De aceea ne bucurăm. Deci asta parcă am spus, zice, că nu ne ridicăm, ne ridicăm ca în fața lui Dumnezeu și nu ne propovăduim pe noi, propovăduim pe Iisus Hristos, pe Cela care ne-a dat zidire, care ne-a făcut după chipul și asemănarea Lui, care și-a dat viața și-a murit pentru fiecare și vrem ca să înțelegem în parcursul vieții acesteia că suntem călători, așa cum spunea Părintele Iosif, într-o întâmplare, zice, când zice, un suflet a întârziat noaptea undeva pe drum, era în călătorie, zice, și-a văzut o casă mai frumoasă, mai mare, zice, și se duce și își cere acolo pe noapte adăpost, zice. Și a ieșit stăpânul casă, zice, și îi spune, zice, că nu avem, na, fiecare așa cum spune, zice, fiecare, cum spune și în Evanghelie, că e spus, zice, dacă vine cineva noaptea la tine, zice, de multe ori, zice, și îți cere o bucată de pâine, așa spune în cuvântul Dumnezeu, zice, și tu de multe ori poate ești culcat, ori ești obosit de trud, zice, de acolo, îi răspunzi ceva și îi spui, zice. Și atunci, creștinul nu s-a supărat, n-a spus nimic, zice, spune, zice, dar aș vrea la despărțire să-ți spun trei întrebări, zice. Zice, și îl întreabă, zice, da, spune. Zice, cine a trăit în casa aceasta, zice? Apoi, tatăl meu, părinții mei, zice. Dar după, mai înainte, zice, bunielul, zice. Și, dar după a ta, cine va trăi, zice? Fiul, cine asta, zice? Și înseamnă că această locuință nu este a dumneavoastră, zice. Așa zice și noi, fraților și surorilor, suntem în călătorie aceasta și să înțelegem cum a înțeles acest suflet, pentru că nu ne trebuiește multă învățătură, mult așa ca, zice, pentru că în timpul de față, zice, multă învățătură, zice, obosește și trupul acesta, mai ales când acum suntem atâția de năcăziți, atâta de gândiți în toate lucrurile, în toate părțile, parcă vrea să facem mai multe, dar în oboseala aceea, zice, să recunoaștem și să-L cunoaștem pe Cela care ne-a dat viața și care să zice pentru fiecare, zice. De ce? Bunul Dumnezeu să ne întărească, vă mulțumesc din suflet pentru dragostea, pentru iubirea, pentru cuvântul lui Dumnezeu și pentru tot și când ne aflăm între aceasta, chiar că în timpurile acestea mai grele, când este o mai mare apăsare asupra creștinismului, asupra bisericii, asupra arhiereilor, asupra celor care au o răspundere de turmă, de toate lucrurile acestea, zice, și Dumnezeu rânduiește așa, chiar că de multe ori am primit în lucrurile acestea, când erau persecutățile de la Roma, când erau acolo, zice, erau date în închisori, în groapa cu lei, erau date acolo pe arenă, tras pe toate cele mai grele încercări, zice, și totuși creștinii nu s-au lepădat. Asta e cea mai mare și mai durere pentru fiecare dintre noi, să nu ne lepădăm de Iisus cel răstignit, care ne-a s-a jertit, ne-a dat viața, a făcut totul, zice, chiar de multe ori, zice, noi mai venim, zice, mai vrem ca să ne plângem, mai vrem să spunem
cum a fost. De asta vedem cu Mântuitorul cât bine a făcut întregii lumi, zice, și cât acest, zice, și la urmă cu ce răsplătire a avut, zice, și a trebuit să sufere crucea de pe Golgota pentru fiecare, zice. Și la urmă spune, iartă-i, Doamne, că nu știu ce fac, zice. Iată dragostea și iubirea care este o nemai spus de mare și eu se care ne cuprinde pe fiecare și cred că aceasta ne va putea trece prin grelele ce se încercăm și va putea această iubire scoate din toate lucrurile care vin asupra noastră, să ajute Bunul Dumnezeu, slăvit să fie Domnul, iertați! Iată ce ne-am adunat astăzi la această scumpă adunare, pentru că aici se odihnește Duhul Dumnezeu, pentru că
unii s-au aici în casă, în primul rând de casa lui Dumnezeu, al doilea rând, copilașul Dumnezeu s-au adunat ca să-i dăm o jertfă de laudă, o jertfă de rugăciune, pentru că e foarte important în timpul de astăzi. Tare puțin sunt care astăzi mărturisesc pe Domnul Iisus, cred în Domnul Iisus Hristos. Dar voi toți, noi toți care astăzi ne-am putărit ca să-L slăvim, ca să slujim Domnului nostru Iisus Hristos. De asta noi trebuie să știm și încă un lucru principal. În timpul de astăzi știm bine că biserica noastră este foarte prigonită. Ea a fost prigonită totdeauna, de la începutul veacurilor, de la monofiziști, de la catolici, de la reani, dar totdeauna ea a fost biruitoare. A fost în lupte și până la urmă totdeauna a biruit. Astăzi tot este ea într-o luptă foarte mare, dar tot cu nădejdea că biserica totdeauna să biruiască, pentru că capul bisericii este Hristos. Și pe Hristos nu-L poate nimeni să-L biruiască. Cădere va fi, dar să știți că totdeauna va fi biruința, pentru că Hristos este capul bisericii. Iubiți frați și surori, asta a fost, dacă luăm o leacă mai în urmă, în Vechiul Testament, tot așa și se întâmplă în timpul de astăzi, așa s-a întâmplat și în timpul împăratului Nabucodonosor, care el tot necredincios o mers să cucerească templul lui Dumnezeu. Dar acolo, în timpul acela, ca să până la Hristos, în timpul acela, templul lui Dumnezeu, acolo s-a aflat chivotul lui Dumnezeu. În chivot s-a aflat cele două table ale lui Dumnezeu, care era scrisă cu deajitul poruncii, toiagul lui Moise. Și deci era, și știți, și când împăratul Nabucodonosor a vrut să cucerească templul, așa cum psalmistul David spune, cu șocare, cu topare, să farma ca să iei și o cuceri templul, știți, atunci prorocul Ezechiel a luat ca să nu fie bajucurit chivotul lui Dumnezeu, poruncile și tot ce este acolo, prorocul Ezechiel a luat chivotul și l-a ascuns. L-au ascuns într-așa un fel, pentru că până în timpul de astăzi nu se mai găsește. El este ascuns și nu poate găsi nimeni. Tare mulți caută fel de fel de oameni înțelepți ca să găsească și nu poate găsi, nu știu până când, dar e vorba ca să nu fie bajucurit, să nu fie atunci bajucurit chivotul. Dar vedeți că și se întâmplă, de pe ce împăratul Nabucodonosor a cucerit templul, sau a cucerit templul lui Dumnezeu, el s-a gândit așa, a făcut de bucurie să facă o masă mare și să adune piteța lui și el a luat, a poruncit ca să aducă vasele cele sfinte din templul lui Solomon de acolo și a poruncit ca să toarne vin și să bea din vasele cele sfinte din templu. Și așa au făcut, i s-a adus lui, pentru că el era împărat și eu a poruncit, așa trebuia să facă. I-a adus și el a necinstit vasele cele sfinte care era pe timpul acela în templul lui Dumnezeu. Și el a luat vasul acela ca cu vin și bând vin din vasul acela sfinte, deodată a văzut pe parete scris cu o mână singură și de ajutor și scris trei cuvinte. Și era scris pe parete trei cuvinte. Și el s-a uitat, dar nu înțelegea ce înseamnă acelea, cuvintele acelea, nu le putea înțelege. Și el a poruncit să aducă oamenii lui și mai cuminți, ca să îi spui și scrie acolo. Și spune că i-a adus oamenii și înțelepți al lui împăratul, i-a cuminți, și ei s-au nătăjit să citească și nu a putut să-i spui împăratului, nu a putut să-i spui și scrie acolo. Dar cineva i-a șoptit lui împăratul și i-a spus așa, zice, acolo în temniță aici este un evreu, Daniel, care el știe multe, poate multe tălnășii și multe, foarte cuminte, înțelept, să-l cheme pe dânsul. Și l-a chemat. Împăratul a dat ordin să-l aducă pe Daniel și spune că când l-a adus în zală și ăla pe Daniel, spune că împăratul i-a spus că îi dărește multe dar și a să-i spui și scrie.
Și Daniel a spus, nu trebuie să-mi dăruiești nimic, eu și așa zător să spun și scrie. Și acolo pe parete era scris trei cuvinte. Era scris împărțit, cântărit, împărțit și numărat. Aceste trei cuvinte era scris pe parete. Împărțit, cântărit și numărat. Și el, împăratul, zice, dar ce înseamnă aceasta? Și împăratul ăsta, Daniel, îi spune, împărate, cântărit înseamnă că te-o cântărit ușor la credință. Împărțit, asta, numărat, înseamnă că ți-o numărat zilele. Și împărțit înseamnă că o împărțit împărăția ta, care este așa împărțită, știi, de la teță așa. Și astea trei cuvinte le-au spus și știți, la un scurt timp, așa s-a întâmplat. Din alte persoane au venit asupra lui și într-adevăr a fost și el a fost și împărțit, averea lui a fost, toată împărția lui a fost împărțită și i-a numărat zilele, el a murit și vedeți că, iubiți frașelor, în timpul de astăzi, dacă să ne gândim așa logic, nu în tot locul, dar tare mult se întâmplă că cu șocan, cu bulgar, ca rupi și taie, știi, intră în biserici la noi, știi, intră în bisericii noastre, știi, ne cinstești și noi vedem asta tot. Și ce putem face? Nimic, adică să ne rugăm, pentru că și ei sunt factura Dumnezeu, ei nu știu ce fac și noi trebuie să ne rugăm pentru dinșe, pentru ca să ne rugăm, ca să ne ilumineze mintea, inima, pentru că asta e porunca lui Dumnezeu, să vă iubiți unii pe alții așa cum v-am iubit eu. De asta, iubiți frați și surori, să asamne timpurile și alea și din timpul de asta. Vinirea Domnului este foarte aproape și noi suntem datori cu cât mai mult să credem, să avem credință. Pentru că Mântuitorul Iisus Hristos spune, fiți înțelepți ca șerpii și blânzi ca porumbei. Odată mă gândeam, zic, cum asta înseamnă înțelepți ca șerpii? Și știți, s-a întâmplat mai nu de mult, acolo unde slujesc eu, unde slujesc acolo în Crăsnișoara, la o biserică, vladeca știe că el a luat și vladeca a sfințit Hristos atunci, doi ani în urmă, da? La Crăsnișoara a sfințit Hristos, știi, în nou, și știi, și acolo la Crăsnișoara, acolo e munte, e aproape, pădure, așa, știi, și s-a întâmplat așa un caz că se citea șasul a șaselea și eu m-am uitat, o soră citea șasul a șaselea și eu mă gândeam, zic, eu am când, iute, să merg până la toalet și vin și să înceapă Sfânta Liturghie, știi, și iute cu fuga, iute, merg, dar toaletul la noi e mai într-o parte de la biserică, știi, și deschindu-l. Nu e așa cum în oraș, de piață, așa, dar mai deschindu-l așa. Știi, și când intru în toalet și cântat, un șarpe era, nu mare, mic. Și sta și se uita la mine și din când în când scotea din buță și știți, și eu la dânsul și m-am gândit, zic, alege, ori moartea, ori viață, știi? Și știți, șarpele, cum spune Mântuitor, că fiți înțelepți că șarpele. Șerpele s-au ales viața, știi? Aș s-a întors și plinea și pe acolo s-a dus, știi? Dacă nu merea, atunci trebuia ca să-l omor, pentru că e toalet și vin copiii la biserică, merg la toalet, știi? Și el a fugit și s-a dus și gata, să termine. De asta, iubiți frate și surori, fiți înțelepți ca șerpe. Voi sunteți înțelepți pentru că voi v-ați ales viața, știi? Așa spune Mântuitorul. Așa spune Mântuitorul, cine crede în mine are viață veșnică. Și vedeți că noi credem în Mântuitorul Iisus și ne primite viața cea veșnică. De asta să fim tari în credință și să credem că nu va veni, e aproape timpul și ăla, a doua venire și când Domnul Iisus, când Maicuța Domnului și toți ne-am întâlnit împreună cu toți a noștri dragi, cu bine vedeți, Părintele Ion Marini și Părintele Iosif Triba și Traian Dors. Aici sunt stâlpi bisericii noastre, pentru că până la dânsă credința era foarte slabă. Oamenii au uitat Dumnezeu, numai petreceri, dar Dumnezeu ne-a iubit pe noi și au trimis acești trei stâlpi a bisericii noastre și prin dânsă noi suntem
mulțumită fie Dumnezeu, Dumnezeu și la, și la acești trei stâlpi al bisericii care noi astăzi ne-am adunat la aceasta și nu numai aici, dar și în alte cuieri sunteți. De asta să mă iertați, poate e târziu că și mai sunt frați și să dăm slavă, cinste și încălniciuni Tatăl și Sfântul Duh Tatăl și Amin. Christus, Jesus, Sohn, Schöner, Mann.
să fie Domnul. Slăviți-L! Mulțumire fie adus Tatăl Ceresc pentru mila Lui, acea nemărginită, care n-are nici început, nici sfârșit, pentru ceea că numai în Biserica Domnului ne putem să ne mântuim. Și prin trânsa noi intrăm pe conștii vrednici în Împărăția Cerului, prin trupul și sânge Tatălui Ceresc, care stă și azi pe cruce, întâns cu mânuțele și zice, veniți la mine tot cei trudiți și vă povărați, că eu voi da odihna trupurilor voastre. Dacă luăm din Vechiul Testament la Psalmul 83, cu versetul 11 ne spune că mai bună este o zi în curțile tale decât mii. Ales am a fi lepădat în casa lui Dumnezeu, mai bine dacă a locui în locașurile păcătoșilor. Că mila și adevărul iubește Domnul, Dumnezeu har și slavă vă da, Dumnezeu nu va lipsi de bunătăți pe cei ce îmblă între nerăutate. Și ce e adevărat că, cum spune în timpurile astea, o leacă de urâte, dar cum spune, poate fie care au fost cândva împătimiți sfinții, poate i-ar vrea să fie în locul nostru. Pentru aceea că acum se cer la noi smerenie, răbdare și apărare credinței noastre. Și noi trebuie să fim necântiți, noi trebuie să ne uităm la noștri sfinți care au împătimit și și nouă exemplu a nostru scump Părinte Iosif Tripa, Traian Dor, Ioan Marini, cu învățăturile lor, care din copilărie a învățat când a început larma, atunci acele povești măritoare care au intrat în inimă, acele scrieri care i s-au stănit și-a aleasă memoria cea pentru noi, înaintașii, că prin aceste tăți dovăți noi și nu ne clintim, dar și fim tari în privința credinței adevărate. Și la pildele lui Solomon, capitolul 2, cu versetul 20, spune: drept aceasta, mergi pe calea oamenilor celor buni și păzește cărările celor drepti, că cei drepți vor locui pământul și cei fără de prihană vor sărășlui pe ei. Iar cei fără de lege vor fi nimiciți de pe pământ și cei necredincioși vor fi smulși de pe el. Și e adevărat, aici mai mult nu se poate adăuga la aceste sfinte cuvinte. Pentru aceasta noi trebuie și ne dărduim și ne pierdem nădejdea că Domnul, Biruitorul Iisus Hristos, El e înaintea noastră și El ne așteaptă pe noi și El ne trimite nouă aceste încercări, că noi mai tare și ne întâlnim, așa ca cum aurul în foc, așa și noi și mai tare în credință. La Ioil, capitolul 2, cu versetul 30, ne spune: Sfințiți inimile și nu hainele voastre și întorceți-vă către Domnul, Dumnezeul vostru, că El este milostiv și îndurat, încet la mânie și mult milostiv și îl pare rău de răul pe care l-a trimis asupra voastră. Domnul este nădejdea noastră și Maicuța Lucea Sfântă care îmblă pe pământ și care se roagă Tatăl Ceresc pentru fiecare suflet care îmblă pe calea cea mântuirii. Cu aceste și eu termen, Domnul Doamne, cinci slavă Tatălui și a Fiului și Duhului.
dragi copilași, ne gândim noi greu de voi, dar știm precis, știm precis că vă rugați mai bine ca noi, așa că nu judecați copiii, că Hristos a spus când predica odată poporului, că poporul se tulbura și a luat să liniștească copiii. Și Hristos a spus, lăsați copiii să vină la mine. Știm fiecare că fiecare din copil, din copilași sunt mult mai curați, mai simpli ca noi, au mai multă dragoste, au mai multă iertare, au mai multă iubire. Și Hristos a pus pe copilași pe genunchi și a spus acest cuvinte. Până nu veți asemăna unele ca acestora, nici într-un chip nu veți intra în Împărăția lui Dumnezeu. Așa că cât de tare ne-au judecat gălăgie copilor, știți că rămânem numai cu judecata, dar copiii rămân cu dragostea cu care Hristos privește spre ei. Astăzi am avut o evanghelie minunată despre vie, dar întrând în adunare am avut cuvinte minunate. Fratele care a spus atât de minunat, cuvânt cu cuvânt a tălcuit ce înseamnă vie, ce înseamnă lucrătorii, ce înseamnă teas, ce înseamnă gard, ce înseamnă templu. Și nu am avea nimic altceva de spus decât să auzim aceste cuvinte și cred că a fost multe și mai multe frumoase cuvinte înainte de Dumnezeu noastră. Și este greu să ne ridicăm, să zicem ceva despre Dumnezeu, ca nu cumva să ne repetăm. Dar să nu vă temeți când vă ridicați în adunare, că cuvintele voastre să nu se repete. Ele trebuie să se repete. Este nevoie că ele să se repete. Și așa și se cade că ele să se repete. Din pricină că vorbim despre cealaltă Dumnezeu, care a fost, este și va fi același. Și nu putem vorbi de fiecare dată cuvinte noi dacă vorbim despre cealaltă Dumnezeu. De bună seamă, dacă avem ceva să spunem nou, să știți că vom spune nu despre Dumnezeu, dar despre ceva străin. Precum am auzit că astăzi așa și se întâmplă în țara noastră, caută să ne arete altul Dumnezeu, altă credință, dar nu avem noi nimic cu ei, că Dumnezeul nostru este, a fost și va fi același. Și cât n-am vorbit despre El, tot vorbim despre cea jertfă minunată de pe cruce, acel sânge care s-a vărsat de pe cruce, acea maică care plângea sub cruce și acea cruce care a fost unelta de ocară până la Hristos și după jertfirea lui Hristos este, a rămas și va fi puterea lui Dumnezeu și prin cruce ne putem întâi toți creștini. Cred că să nu fiu mult în cuvânt și îndelungat în cuvânt, aș vrea să citesc ceva de la Sfinții Apostoli, care cuprinde cam tot ce se întâmplă astăzi pe întreg pământul și se spune minunat chiar tot cum înțeleg, cum îi învinuiesc, cum le îndeamnă, dar ei răspund prin pogorirea Duhului Sfânt, prin înțelepciunea care de la Dumnezeu se pogoară spre ei și răspund foarte înțelept și acei cărturari, acei oameni cu minți care se socoteau, n-au ce să răspundă și sunt nevoiți să le dea drumul. Și cred că acum sunt timpurile minunate care trebuie să luăm bine aminte la această lucrare, să vedem cum apostolii au propovăduit. Dar au propovăduit minunat. Spuneau adevărul, nu se lepăda de nimica, nu schimba nimica și făcea minuni, vindicau morții, înviau morții, vindicau ologii, deschideau ochii orbilor, făceau minuni care alții n-au făcut nimic. Dar totuși când venea timpul lor de suferință, nu se înspăimântau, nu se fricoșau și primeau patima cu bucurie știind că merg la Hristos Cel despre care au propovăduit și merg la Dumnezeu Cel la care vreau să ajungă. Așa că și noi nu trebuie să ne înspăimântăm de nimic care se întâmplă astăzi, dar să primim toate ca de mâinile lui Dumnezeu. Și să știți cei care vreau să ne prigonească, cei care vreau să ne înfricoșoare, cei care vreau să ne depărtează de adevăr, văzând statornicia noastră, vor primi cea mai puternică ceapsă împotrivă. Dacă vom răspunde și noi cu rău, să știți că niciodată nu vom birui. Că chiar pe omul rău, cu cuvântul rău, niciodată nu pot să întoarce, numai cu bunătate. Dar noi cei care suntem, cum s-a spus, urmașii acestor înainte mergători, care văzând că în biserică a intrat o molișală, nu-i prea înălțăm mai înalt decât alții sfinți, care au suferit și cu sânge și cu moarte, dar ei, cei care au fost glasul cel de trezvie, când biserică, puțin cu puțin, s-au ajuns la un formalism care poate că... Și războiul de astăzi tot ne dă și ne aduce aminte
că credința și mărturisirea și adevărul este puțin altul, cel în care noi am putut, a început să intrăm și a început să trecem. Ne întoarcem la Sfânta Scriptură. Pentru vindicarea unui loc și propăduirea mulțimii Evangheliei. Iar Petru și Ioan se suia la templu pentru căciune din ceasul al nouălea. Și era un bărbat olog din pântecele mamei sale pe care îl aduceau și îl puneau în fiecare zi la poarta templului, zise Poarta Frumoasă, ca să ceară milostenii de la cei ce intrau în templu. Care, văzând pe Petru și Ioan, vor să intre în templu, le-a cerut milostenii. Iar Petru, căutând spre el, împreună cu Ioan a zis, privește la noi. Iar el se suia, se uita la ei cu oarea mică, așteptând să primească ceva de la ei. Iar Petru a zis, argint și aur nu am, dar ce am, aceea îți dau. În numele lui Iisus Hristos, Nazareneanul, scoală-te și umblă. Și aplicându-l și apucându-l de mâna dreaptă, l-a ridicat și îndată gleznele și tâmplile picioarelor lui s-au întărit. Și sărim a stat în picioare și umbla. Și a intrat cu ei în templu, umblând și sărim și lăudând pe Dumnezeu. Și tot poporul a văzut umblând și lăudând pe Dumnezeu. Și îl cunoșteau că el era cel care își dea pentru milostenii la Poarta Frumoasă în ziua templului. Și s-au umplut de uimire și de mirare pentru ce i s-a întâmplat. Și ținându-se el de Petru și de Ioan, tot poporul uimit alerga la ei și în pridvorul numit al lui Solomon. Iar Petru, văzând aceasta, a răspuns către popor, bărbați israeliți, de ce vă mirați de acest lucru? Sau de ce a stat cu ochii ațintiți la noi, ca și cum cu a noastră putere sau cu cernicii l-am fi făcut pe acesta să umble? Dumnezeul lui Avram și al lui Iacob și al lui Isaac. Dumnezeul părinților noștri a slăvit pe Fiul Său, Iisus, pe care voi l-ați predat și l-ați tânguit în fața lui Pilat, care găsise cu cale să-l elibereze. Dar voi v-ați repădat de cel sfânt și drept și a cerut să vă dăruiască un bărbat ucigaș. Iar pe începătorul vitei, peții l-ați omorit, pe care însă Dumnezeu l-a înviat din morți și cu ai căruia martori suntem noi. Și prin credința numele Lui, pe acesta pe care îl vedeți și îl cunoașteți, l-a întărit numele Lui Iisus și credința ce într El i-a dat lui întregirea aceasta a trupului înaintea voastră a tuturor. Și acum, fraților, știu că din neștiință ați făcut rău, ca și mai mari voștri. Dar Dumnezeu a împlinit astfel cele ce vestise dinainte prin gura tuturor prorocilor, că Hristosul Său va pătimi. Deci, pocăiți-vă și vă întoarceți ca să se șteargă păcatele voastre, ca să vină de la fața Domnului vremuri de ușurare și ca să vă trimită pe Cel mai dinainte vestit vouă, pe Iisus Hristos, pe care trebuie să-L primească cerul până la vremurile stabilite din nou a tuturor celor despre care a vorbit Dumnezeu prin gura Sfinților Săi proroci din viață. Moise a zis către părinți, Domnul Dumnezeu va ridica vouă dintre frații voștri proroc ca mine, pe El să-L ascultați în toate câte vă spun. Și tot sufletul care nu va asculta de prorocul acela, va fi nimicit din popor. Iar toți prorocii, de la Samuel și cei câți l-au urmat, au vorbit și au vestit zilele acestea. Voi sunteți fiii prorocilor și ai legământului pe care l-a încheiat Dumnezeu cu părinții voștri, grăind către Avram și într-o seminția ta se vor binecuvânta toate neamurile pământului. Dumnezeu, învind pe Fiul Său,
a trimis întâi la voi să vă binecuvinteze ca fiecare să se întoarcă de la răutățile sale. Îmi cer iertare pentru citirea neclară, puțin greu vedem, dar ce am vrut să spunem cu aceasta? Nouă ne pare că ceva se întâmplă nou și orice zi, orice ispită sau ce ne întâlnim noi ne pare că este mai greu ca la alții sau cea mai grea cruce ducem noi, vedem din citirea acestor cuvinte că nimic nou nu este. Timpul de libertate s-a arătat atâtea lucruri minunate, s-a ridicat atâtea mănăstiri, s-a ridicat atâtea biserici, s-a reparat bocașurile sfinte, unde Dumnezeu s-a jertfit și puterea comunistică a venit și a distrus. Și timpul de libertate s-a restruit, s-a ridicat toate din nou. Au început să slujească, au început să se bucure creștinii, a început să se lege iar adesea și în multe locuri cerul cu pământul prin sfintele liturghii, prin sfintele slujbe. Dar toți știm și am citit foarte bine, nu vă înspământ cu vinirea sfârșitului, dar știm că va fi, că această libertate n-a fost pe mult timp și trebuia să se termine. Și știm că se spune că timpurile de urmă vor fi mai grele ca cele de întâi, din pricină că în vremurile de întâi se știa clar cine este dușmanul, cine este prietenul, știa clar că cu cine trebuie să te alepești, de cine trebuie să te depărtezi, dar vedem că ispitele din zilele de astăzi sunt foarte veclene, foarte mișele, se apropie, se arată că sunt unii, dar sunt alții, sau cum se spune în Sfânta Scriptură, s-au îmbrăcat lupii în vei de oi și zic și ei ridică o biserică nouă. Biserici vedem că nu ridică numai le fură, cele care sunt zidite și ridicate cu jertfa creștinilor care se roagă în credință adevărată și mărturisitoare și mântuitoare, sunt sfârmate porțile, cum am auzit, cu cuvelzele, cu ciocanii, dar știm fiecare ce va răsplăti, ce va primi pentru aceasta, ce fac astăzi. Dar sfinții vremurilor noastre, cum sunt Sfântul Avrențiu la Cernigov, a zis că vor străluci cupurile bisericilor, dar nu veți avea voie să intrați în ele. Ne gândeam și chiar spune tot cuvintele, și când veți ocupa cu construcția lor, cu repararea lor, să nu pierdeți prea mult timp, să știți că aceasta nu va fi de multă durată. Și va veni timpul când vă vor le lua de la voi și nu veți intra și nu veți avea voie să intrați în ele. Înseamnă că toate aceste timpuri de Sfinții Părinți, care au trăit o viață cucernică, erau cu totul predați Domnului, au fost toate descoperite, au fost toate arătate și noi toate acestea le-am auzit. Vedem că încercările pe care au trecut în ultimele timpuri, în ultimii ani, au fost timpuri bune când ne-am bucurat. Dar ultimele ani, dacă ne gândim, am avut un an de coronografie, de coronavirus. Și ne-au spământat toți din toate părțile. Ne temeam să ne întâlnim frate cu frate, ne temeam să vorbim unii cu alții, ne temeam să ne uităm unii la alții, ne temeam să dăm mâna unii cu alții. Nu veneam în ospiție, ca nu cumva să prindem boală. Hristos a spus că va fi o spaimă care n-a fost nici când niciodată. Atunci când erau prigonitori în credințe, se temeau ori creștinii să întâlnească unii cu alții? Nu. Atunci când le tăiau capul pentru că îl predicau pe Hristos, se temeau să întâlnească unii cu alții? Nu. Înseamnă că puțin cu puțin se îndeplinesc cuvintele. O spaimă care n-a fost nici când. Nu s-a gătit prea bine coronavirusul, s-a început războiul. Nu întrebăm în politica războiului, nu este al nostru. N-a venit să ne întâlnim, să gândim despre cine este drept, cine este rău. Războiul este un rău, totdeauna și toate timpurile. Și tot războiul a adus omor. Și acest război de acum tot omoară creștin. Nu spun, nu intră în mănânțușuri, dar omoară creștini. Și am spus o dată și spun iarăși că cei ce au pornit acest război se bucură că se omoară creștini. Se bucură că se varsă sânge de creștini, dar să știți că vor căpăta și ei răsplata lor și vor primi și ei de la Dumnezeu. Nu ne gândim că Dumnezeu s-ar îndepărtat foarte departe și nu vede ce se întâmplă în ziua de astăzi. Vede tot.
Dar vreau să mă întorc puțin la Evanghelie de astăzi, precum am citit, că Fiul lui Hristos, Fiul lui Dumnezeu a fost dat pe pământ ca să suferi, că așa era scris în prorocii, și să nu îi învinuim, că ei s-au ridicat împotriva lui Hristos neștiind adevărul, dar astăzi îi se dă iarăși șansa să se întoarcă, așa am citit, să-și ceri iertare pentru faptele care au făcut-o, ca Dumnezeu să ierte. Evanghelia de astăzi minunat ne spune lucrurile, că a trimis stăpânul fiii pe slujnicii sale să-i arogă, să-i aroadă, care au fost bătuți cu betri, omorâți, izgoniți, și stăpânătorul fiii nu se supără, nu se întristează, nu se prinde de răutate, dar trimite a doilea oară mai mulți slujitori cu nădejdea că ei îl vor auzi. Și când scocei de a doilea grup de slujnice de la stăpâni care vin să cere rodul de la vie, vedem că iarăși sunt bătuți, iarăși sunt omorâți, aruncați cu petri, și se gândește atunci stăpânul vie că se trimată pe fiul său. Iubiți credincioși, după Sfânta Scriptură știm că Dumnezeu, Tatăl, din cer a trimis pe Fiul Său să ne răscumpere. Să ne răscumpere și anume prin moartea pe cruci. Nu putea Pământul să o primească cu sari posanale, precum l-a primis în intrarea în Ierusalim, da? Că astăzi a strigat Osana și peste câteva zile strigau Resignește-l. Și acolo și-a scrie că l-a schimbat pe un om care făcea fără de lege, pe Baraba, știm precum. Înseamnă că toate zilele astăzi care se petrec, nu vă să ne mutați nimica, că despre aceste zile s-au spus Sfinții Părinți, sunt scrise în Scriptură. Noi nu putem schimba vremurile, noi trebuie să le primim cu tărie, ca niște creștini adevărați. Ce-ar ajuta acum dacă am începea și noi a striga cu cuvinte urâte și murdare împotriva lor, cum strigă ei împotriva noastră? Ce-ar ajuta dacă ar lua aparul și mergem să le luăm bisericile înapoi care ni le-a luat ei și stau cu ea? Găsim univa în trecutul bisericii, că așa au făcut sfinții pe care noi astăzi ne cinstim? Nu găsim. Înseamnă că sfinții, puterea sfinților a fost rugăciune. Auzim îndemnurile minunate al prefericitul, în alt presfințitul nostru, că post și rugăciune este nevoie astăzi. Dar ei, pe ei îi va opri Dumnezeu. Și atunci când Evanghelia se gătește, că ce vă face stăpânul vie cu cei pe care au omorât pe Fiul Său? Și se spune că cărturarii nu vreau să răspundă. Știau că despre ei se vorbește. Arhireii și preoții Vechiului Testament știa că Hristos, pilda despre ei, povestește. Și au tăcut. Și atunci și nu s-au răspuns. Pe cei răi, cu rău îi va pierde. Și ei au strigat să nu fie aceasta. Dar a fost. Dar a fost, iubiți credincioși. Știm că Maria Magdalena ajunge la împărat, spune nelegiuirea ce a făcut Pilat și trimite război și sunt toți evreii izgoniți în întreg pământul. Este distrus Ierusalimul până la ultima piatră, nu rămâne piatră pe piatră și rămân pe veac de veacuri împrăștiați în toate popoarele. Și aceasta a fost răsplata lor pentru ce a făcut ei. Astăzi, iubiți credincioși, să știți că dacă am avea prea multă înțelepciune despre sfârșitul lumii, despre cum trebuie să fie sfârșitul lumii, despre ce semnele vin a sfârșitul lumii, să știți că nu prea ne apropie de Împărăția lui Dumnezeu. Pur și simplu ne păzește de unii pași greșiți. Să știți că cea mai mult ne apropie de Împărăția lui Dumnezeu, să ne cunoaștem pe noi starea noastră, vieții noastre păcătoase, precum a spus, a venit un ucenic la părinte și spune: părinte, cum se cuvine drept să mă rog în rugăciunea minții? Unde trebuie să pun accentul cel mai mare în rugăciune? Și spune: în Doamne Iisuse Hristoase sau în Fiul lui Dumnezeu? Unde să spun? Că Sfinții Părinți unii spun acolo, aici le spun în primele cuvinte, alții spun între acelalte cuvinte mai de la mijloc. Cum să spun rugăciunea corect ca să mă pot mântui? Și părintele se uită la el și spune: frate, pune accent în ultimele cuvinte, în mine păcătosul, mântuiește-mă pe mine păcătosul. Aceasta cea mai mult te apropie de Împărăția lui Dumnezeu. Să știți că în Împărăția lui Dumnezeu
între cei care au știut să se smerească. Între cei nu care au păcătuit, dar cei care au știut cum să ceri iertare în Biserica Credincioșilor. Noi avem atâtea sfinți în Sfânta Evanghelie, la psalmistul David, și mulți, mulți care au greșit în viața lor și au rătat cât au păcătuit, dar au rătat ridicarea lor ca să ne arete că Dumnezeu primește pocăința noastră. Nu vă temeți sau nu rămâneți în starea de păcătoșenie. Că se spune că cum vreți să nu greșiți voi atunci când îngerii din cer au căzut. Și au căzut. Cum vreți să nu greșiți voi când primii oameni au căzut în rai și au căzut. Și sfinții lui Dumnezeu au căzut. Dar de ce au rămas sfinți? Că eu știu cum să se ridice. Înseamnă că și noi fiecare să nu rămânem în viața noastră, în răutatea noastră. Dar cea mai bun mustrător și cea mai bun părinte duhovnic, știți care este? Este conștiința noastră. Fiecare dintre noi, din pricină că suntem născuți în biserica adevărată, din pricină că am primit botezul adevărat, să știți că fiecare dintre noi, ce n-am face în viața noastră, să știți că sufletul dinăuntru nostru, vrând să se urce la Dumnezeu de acolo unde s-a pogorât, ne va face observație. Frate, drag, nu face această lucrare. Te depărtează de la Dumnezeu. Și de fiecare dată vom primi acest sfat, să ne învățăm să-l auzim, să nu ne gândim că ne vom putea îndreptăți, că am făcut fapta aceasta de pricină că am trăit în anii 2000 sau 2020 și atunci așa era moda sau așa era obicei. Nu, frate. Să nu ne dedăm să astupăm, să închidem gura sufletului nostru, care grește dinăuntru nostru, care de fiecare dată ne învață și ne spune, frate, asta este bine de făcut sau frate, asta este rău de făcut. Dar să știți că mântuirea a noastră fiecăruia depinde de noi înșine. Să nu vă gândiți că ne vom ajunge în fața lui Dumnezeu și vom ne putea îndreptăți spunând că nu m-am putut mântui că femeia era prea rea. Sau nu m-am putut mântui că bărbatul era prea rău. Sau nu m-am putut mântui că copiii erau neascultători, iubiți credincioși. Sunt niște îndreptățiri foarte slabe. În fața lui Dumnezeu să știți că vom veni. Nu vom dovedi să spunem nici cum a fost femeie, nici cum cu copii. Vom înțelege fiecare viața noastră păcătoasă, căzută și rău va fi dacă nu vom avea timp de reîntoarcere și de cere iertare și de schimbare. Mulțumim bunătății lui Dumnezeu că astăzi noi spunem că trăim în timpuri de prigoană, dar suntem prigoniți într-un mod tainic, suntem chinuiți într-un mod ascuns, dar să vedeți că totuși cu părere de rău, rodul lor este destul de corect, destul de mare. Și aceasta este cea mai greu ce ne muncește pe noi astăzi, să fim cu luarea minte, că faptele bune nu le-a schimbat nimeni, nu are importanță, că trăim în 2020 sau trăim în 1990, iertarea de păcate n-a schimbat-o nimeni, supunerea soției față de bărbat n-a schimbat nimeni, dragostea bărbatului față de soție n-a schimbat nimeni, supunerea copiilor față de părinți n-a schimbat nimeni și iertarea unui față de alții tot n-a schimbat nimeni. Așa că, precum știm că trebuie să mergem, așa să mergem, cuvintele minunate care le-am auzit astăzi, mulțumim fraților, venind încoace, retraiam că să mai iau un frate, doi, ca să avem, să spunem ceva poporului și am zis, s-a spus, Vladica, mergi! Că la Roșa are și cine cânta și cine spune, dar merge, întâlniți-vă, bucurați-vă împreună, rugați-vă împreună. Să știți că nu este lipsă de vorbitori și de cântători, dar mergeți și fiți împreună atâta timp cât se poate și vă sprijiniți unii pe alții, că pot să vie timpurile când nu ne vom putea întâlni. Și să știți că noi astăzi spunem că trăim timpuri grele și atunci vom plânge pentru timpurile acestea de acum, că trăim timpuri bune și n-am știut să le prețuim. Așa că să ducem mulțumirea lui Dumnezeu pentru ziua de astăzi, pentru tot ce se întâmplă astăzi, pentru dragostea cu care suntem primiți în biserică, pentru adevărurile care sunt încă spuse din fața Sfinților Altare, dar atunci când veți vedea că din fața Sfinților Altare nu se spune adevărul, să știți că atunci se vă închideți în căsuțele voastre, precum spune Sfânta Scripturii, în Scriptură și să vă păziți rânduiala acolo, local unde sunteți, în familia voastră, în căsuța voastră, copiii voștri, și atunci nu mai trebuie să alergăm la mulțime, să păzim adevărul acolo, local. Dar până ce
Cândva era mult mai mulți, dar acum suntem mai puțini, dar ne bucurăm. Pentru că nu suntem atât de puțini ca să ne înspăimântăm. Totuși ne aduce bucurie când ne vedem. Ne putem aduce aminte frații bătrânei care erau cândva, auzeam vocea tremurând, tot așa greu, văzând în cărticică, și cât nu citeau din carte, spuneau pe de rost, noi astăzi și din carte greu citim, îmi pare rău, dar duce mult dorul după timpul cele, pentru după adunările cele mari care erau. Așa că nu cumva să ne ușurăm, să ne facem mai căldicei, că nu cumva până la copiii noștri să nu ajungă adunare, așa că să ne ținem uniți unii de alții, strânși unii de alții, să ne bucurăm că Dumnezeu nu s-a depărtat de la noi, numai noi, principalul, să nu ne depărtăm de la Dumnezeu în veci. Amin. Yeah.
și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Doamne, scumpul nostru Mântuitor, îți mulțumim pentru ziua aceasta. Îți mulțumim, Doamne Iisuse, că ai îngăduit pace, liniște și bucurie în ziua aceasta și ne-ai îndrupat pașii noștri ca să ne putem întâlni în locul acesta. Îți mulțumim, Doamne Iisuse. Îți mulțumim, Doamne Iisuse, că ai părăsit cerul plin de slavă, de cântări, Doamne, și ai venit pe pământul acesta ca să răscumpri păcatele noastre și a întregii omeniri, Mântuitorul nostru. Îți mulțumim, Doamne Iisuse, că zidul de păcate care despărțea pe noi, de Tatăl Ceresc, trupe în jertfa Ta, prin suferința Ta, prin lacrimile Tare L-ai surpat, L-ai șters, Doamne Iisuse. Și acum noi nu mai suntem robi, Doamne, ci suntem copiii al Dumnezeu, prietenii Tăi. Îți mulțumim, Doamne Iisuse, Mântuitorul nostru. Îți mulțumim, Doamne Iisuse, pentru liniștea aceasta care ne-o dai. Îți mulțumim pentru căsuțele care le dai. Îți mulțumim pentru apa în fântână care ne dai, Doamne. Îți mulțumim pentru sporul în muncă și înțelepciunea și puterea care ne-o dai să putem câștiga pâinea cea de toate zilele. Îți mulțumim, Doamne Iisuse. Îți mulțumim, Doamne, pentru familie care mi-ai dat, Doamne, pentru bunie, pentru părinți, pentru copii, Doamne, pentru soți, soții, pentru toate. Îți mulțumim, Doamne Iisuse, Mântuitorul nostru. Îți mulțumim, Doamne Iisuse, căci avem liniște și pace, Doamne, și nimeni nu ne prigonește, ne putem întâlni, ne putem bucura încolo cuvântul Tău, Doamne Iisuse. Toate ce este datorită jertfii Tale, îți mulțumim, Doamne Iisuse. Doamne, Mântuitorul nostru, dar pe pământul acesta atât se aduc lipsă de ce este bunătăți care le dai nouă, Mântuitorul nostru. Cine duce lipsă de haine, dăruiește haine, Doamne. Cine duce lipsă de înțelepciune, dăruiește înțelepciune, Doamne. Cine duce lipsă de hrană, dăruiește hrană. Cine duce lipsă de apă, dăruiește apă, Mântuitorul nostru. Cine șade pe mesele de pirații, vine la dânsă și vindică-i, Doamne. Cine șade prin casele de copiii care șad prin casele de orfelinate, Mântuitorul nostru, cercetează și pe dânsă, Doamne, și fii Tu părintele lor. Părinții care stau pe casele de bătrâni alungați de copiilor, Doamne, Mântuitorul nostru, fii Tu alinarea și mângâierea lor, bătrâniețe, Mântuitorul nostru. Ai milă, Doamne Iisuse, și de cei care stau prin închisori, Mântuitorul nostru. Iartă și pe dânsii, Doamne, cercetează pe dânsii și ajută-le ca să-și recunoască vina lor, Mântuitorul nostru. Te rugăm, Doamne Iisuse, Mântuitorul nostru, nimeni nu este fără de vină în fața Ta, Doamne. Dar cuvântul Tău arată că și Tu pe atât ți-ai vindicat, pe atât ți-ai dat vedere, pe atât ți-ai alungat duhurile cele necurate de dânsi, pe atât ți-ai curățat din lepră, alții le-ai dat viață, Mântuitorul nostru. Doamne, Mântuitorul nostru, scapă-ne și pe noi, Doamne Iisuse, că și noi păcătuim ca și oamenii aceia, Doamne, și nu ne lăsa să cadem în mocir la păcatului, ci vine și dă-ne mână de ajutor, Doamne Iisuse, căci cuvântul Tău spune că și fără de Tine nu putem face nimica, fără de Tine noi nu ne putem culca seara și nu avem somn, fără de Tine noi nu ne putem trezi, fără de Tine noi nu putem mânca, fără de Tine, Doamne Iisuse, nu putem privi frumusețea naturii acestei. Deci Te rugăm, Doamne Iisuse, Mântuitorul nostru, ai milă de noi toți, Doamne, și adu pace și liniște în țara noastră, Doamne. Conducătorilor dăruiește-le înțelepciune pașnică, Doamne Iisuse, și fraților și surorilor noastre care se află în călătorie acum, fix și cu dânsă, Mântuitorul nostru. Te rugăm, Doamne Iisus, la despărțirea noastră, călătorește cu noi spre căsuțele noastre, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale și ale tuturor sfinților Tăi. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.
noastre, scumpii surori, vă mulțumim din suflet pentru truda și osteneala voastră, cuvinte minunate și frumoase. Aur, dar n-am, dar ce am în numele cel tare, scoală-te în picioare, să rămână în viața noastră și inima noastră cuvântul lui Dumnezeu. De ce? Domnul să vă întărească, Domnul să vă binecuvinteze spre căsuțele voastre, așa cum cei doi ciniști au spus spre Emaus, Doamne, rămâi cu noi! Așa și noi cât suntem aici, ne rugăm să rămâi Domnul în casele noastre, în viața noastră și în inimii noastre, până la sfârșitul vieții noastre. Îngeri păzători spre căsuțele voastre. Trăiți mulți ani, când ați cădat, că e greu, că e departe, pagoanele pe drum, dar Domnul este cu noi. Steagul biruinței voastre, Domnul este în inimii noastre și în viața noastră. Amin. Trăiți mulți ani. Dragă puterea ca să dea Domnul. Așa, e o binecuvântare și noi. Dă-ți frate, Domnul, nu mă uita să spun. Dă-ți în stânga, în stânga. Astădată mergem în stânga, după ce o merg în dreapta.